Iată 10 semne că ai putea avea testosteron scăzut. Nu este vorba doar despre viața intimă. Testosteronul influențează energie, masa musculară, starea de spirit și sănătatea generală a bărbatului. Dacă observi mai multe dintre aceste simptome, merită să faci investigații. Libido scăzut, probleme de erecție, oboseală cronică chiar și după odihnă, scăderea forței și a masei musculare, acumularea grăsimii în zona abdominală, lipsa motivației și dificultăți de concentrație, iritabilitatea, anxietatea sau starea de depresie, somn neodihnit, scăderea pilorității corporale, oase mai fragile și risc crescut de fracturi. Aceste simptome nu înseamnă automat că ai testosteron scăzut. Ele pot avea și alte cauze. Dar cine este interesat de un complex și de a ridica nivelul de testosteron, scrieți în privat cuvântul testosteron, vă ofer informație și elaborăm program personalizat pentru fiecare în parte. Aveți grijă de puterea masculină. Fiți sănătoși!